Salutare, prietenii mei! Azi e ziua 2 din încercarea de a face champ pe Rocket League. Dați și voi un like și cam un subscribe și haideți să începem. Ia să vedem, doamne. E cam primul match. Da, vreau să zic că e primul match. Nici la warm-up. Da. Am început în forță. O, băi, nervosule. Sau fifi. Haide, uro, tată. Ia pe putere. Da, ce-a fost golul ăsta? Am să mă duc. O să vină Gianni. Ui, Gianni. Ok. Opa, s-a dat boost. Na, prea re... Eu nu selecționez golurile astea, dar nu mă supăr. Măcar câștig. Nu știam că o să fie la partea, am încercat. Dar o să vrea să-mi dea ba... Bă, a reușit fraier. Și încă sar peste el. Da, e gol. Glumeam, nu e gol. Nu așteptam să răși. Cam plictisitor meciul ăsta, nu s-a întâmplat mai nimic. Mai goluri din prostie. Ia să vedem. Poate să fie un meci mai bun. Bine, lucrurile astea nu cred că să fie un meci mai bun. Pleacă de aici. Jeleu. Boost. Ma, avioanele. Poate dai și mie o pasă? Ok. Oh. Ia că încerc să o și pe asta tare. Da, și mai sus trebuie. Am prins-o prost. Bravo, băi. Mamă, ce disperat sunt ăștia doi. Prea am boost. Încerc să-l încurc pe ăsta cumva, dar deja. Aproape. Dar de ce le-ai challenge, băi? Că nu sunt și eu. Ok, ok. Încă am scăpat. Băi, dar ce mă duc așa sus? Da, am greșit pe el. M-am gândit că nu este vine ăla. Până acum veneau instant orice minge. Deci mai bine lăsăm palmul ăsta de aici. Că credeam că e cam inamicul. Da. Doamne, m-au nebunit ăștia. Băi, Jeleu, ia pleacă tu. Hai că l-am nimic. Bun, l-am tare repede. Să-l aștept ăsta aici. Dacă m-ar face și praf, ar fi perfect. Hai că dau și un gol aici. Sau nu. Dau eu gol. Păi n-avem nevoie de gol. Pleacă. Da. Al meu se joacă cu inamicii.
Ia uite cât de proști sunt. Da. Haide băi Nixi, cum te-o chema? Doamne. Ia uite-mă și pe mine. Mă cam enervai. Da, ia-o frate. Ia-o. Nixi, poți să te calmezi, tată? Ce-ai vrea să mă audă ăsta? Ia uite-l, ia uite-l, ia uite-l ce faci. Vai de capul meu. Vai de capul și de zilele mele. Mi-e rău. Mă doare capul. Am revenit cu următorul meci și nu știu dacă o să apară meciurile. Am dat vreo 3 meciuri. Unul l-am câștigat, a fost prea plictisitor. Și 2 le-am pierdut și mă cam enervai. Poate pun niște faze din acele... Un gol. Poate pun niște faze din meciurile alea, că alea nu sunt meciuri de a te uita la ele. Uite, jelul ăla a fost în meciul trecut și m-a enervat că e ultimul ball chaser. Bravo, băi, Zayden. Am avut un Quake Pier. Hai de mama mea. De nu am zis că muști monitor. Dar meciul ăsta a început foarte bine și m-am cam liniștit. Opa. Am încercat acolo un flip reset, cred. Opa. Na, ce ziceam de geleu ăsta? Hai minge, unde te-ai dus pe Marte? Am timp aici să iau frumușel așa. Și iar m-am dus prea sus ca un tâmpit. Am făcut și meciurile trecute. Nu prea am boost. Dar m-a salvat eroul meu de Quake Pier. Hey. Ce să-i dau bambul ăsta? Nu, credeam că o dă pe poartă. Mi-a dat pasă. Da, bine. Bravo. Zic că vine fraier. Cred că e... Sau... Doamne, dacă nu, jeleul ăsta e cel mai mare ball chaser. Ok. Pleacă, băi, de aici. Eu tu spamează în chat. Eroi tu să fii. Hei. Mamă, de fapt, nu pleacă, apucam să dau acolo. Doamne, da, fiecare 50 l-a câștigat băiatul ăsta. GLU 10. Hai, dă-o sus. Nu, ai dat-o. Scos-o din greșeală. Și... Bun. Vezi că e al meu în față. Eu mă duc să-mi iau boost-ul
Frumos. Scuze. Cred că nu se știu să dau târziuni. Dar s-a așteptat. Ia că încerc un șut aici. N-a fost rău. I-am dat fake la jeleu. Ce aproape a fost. Na, ce ziceam de ball chase? Gol, dacă știam 50 putea să fie gol. Și m-a speriat de motorul ăsta, cream că iar îmi vine să-mi dea bump. Papa, scuze frate, te-am văzut. M-am grăbit, cream că sare ăla. Ce greu mi-a venit asta. Și al meu e pe o altă planetă. Da, e ok. Avem un gol avantaj măcar. Ia prinde-o pe asta, băi. Hai că... Am zis și eu că dau un gol cam spectaculos. Dar nu prea. Da, nu o să sar asta. Ok. Na. Păi la el dacă e. Cred că se blochează acolo, dar n-am reușit. Nu-mi spune că e gol, că mă nebunesc. No, n-ai voie să fii. Ce-mi place jocul ăsta. Jocul nebunilor. Da, am scăzut în Divizia 2. Îmi place acest joc. Cred că arunc monitor pe geam. E ok. Am schimbat mașina, poate are ghinion Octane-ul. E meciul următor. Papa. Ce, mi-am dat backflip, am văzut. Ok. Și uite ce-mi scrie în chat, să dau eu. Deci nu se poate. Auzi, eu să dau. Așa, mai zice că e vina lui. Bravo. O să ajung Diamond minusul cu echipierii ăștia. Auzi, eu vreau să fac timp. Ce ai? Las, frate. Lasă-l, plimbă-te pe hartă, mă, băi. Plimbă-te, bă. Du-te, ia-ți o cafea. Bagă o țigară. Și du-te. Doamne iartă-mă, du-te. Ia uitați. Ia uite-l cum dă cu spatele ca nebunul, deci nu se poate. Eu nu înțeleg cum ajung ăștia rankul ăsta. Nu că ar fi cel mai mare rank. Da, nu știu. Nu mai zic nimic. Doamne,
Și mă face și pe mine să joc prost, că nu mai sunt atent la joc, că mă enervez. Ia uite pe ăștia doi. Ăștia doi poate să joace frumos împreună ca băieții, castraveții. Al meu, ia. Plimbă-te tată cum e. Nu e real. Deci nu e real așa ceva. E incredibil. Ia, ce o să fac aici? O să dea ca... Da, du-te frate, du-te, dă-i challenge. Stai, eu ți-aduc o cafea? Stai mai bine în poarta aia. Nu, întreb. Eu întreb doar. Eu, nu. Nu întreb, băie, poate vreau un cafeu, un sandwich. Eu nu știu, da, acum să fiu și eu amabil. Ce regulă de... Vai de capul și de zilele mele. Eu o să nebunesc că mai joc ăsta mult. Da, nu, n-are rost. Te rog eu, măcar dă-i forfeit. Te rog eu, Doamne, mulțumesc. Hai, următorul. Următorul? Păi da. Am 4 pierdute la rând. Următorul. Meciul ăsta o să încerc să nu mă mai enervez. Dacă e vina echipierului, nu, vina mea. Gata, nu mai dau vina pe ei. Poate se supără și ei. Bă, dar ăla de meciul trecut a fost execrabil. Te duci și tu, te rog. Astroasă. Vina mea. Trebuia să mă duc. Da, da, hai să ne pupăm. Haide. Hai, vină încoa. Haide, frate. Da, mi-a plăcut aia. A fost ceva de minun. Nu mai cred. Dar nu mă enervez, nu. Faking, da, s-o crezi tu. Îți pun pariu că o ratează. Și că și faking nici nu vine să dea în ea ca să mă duc după perete ca să... În fine. Vina mea că trebuia să-i zic, păi frate, te dai din prima. Da, dă-i, bă! No! Eu nu înțeleg ce cu jocul ăsta. Dacă luam flip acolo era bine, rău. Ia uite, mă aruncă în cosmos. Îi dau bump, te rog eu. Uite-te că îi dau bump. Ok, a mers, măcar s-a speriat ăla și și-a dat seama al meu că o să mă duc să-i dau bump. E un lucru bun. Overtime, este, băi. Ce-mi place mie overtime-ul ăsta. Îl ador. Eram sigur că ratează. Am vrut să zic dinainte. Te rog, ia pasa asta. Păi. Ce e gol? Da. Mi bomba! Te rog. S-a dus să-i dea bump. Deci nu se poate așa ceva, deci nu. Îi dau pasă. Era cel mai ușor gol. Doar trebuia să dea în minge. Dar el s-a dus să-i dea bump în poartă. Mai bine mă duceam eu. Îi dădeam pe poartă și nu mai stăteam să-i dau lui pasă că...
cu echipierii ăștia e de groază. Eu nu știu cum sunt făcute rancurile în jocul ăsta. Adică cum am eu Diamond 3? Adică nu că aș fi eu cel mai bun jucător. Bă, dar mie față de ăștia, bă, mie se pare că joc mai bine decât ei, vă să mor eu. Și deciziile pe care le iau. Da. Uite aici, dacă nu săream, era gol. Al meu doarme în ghete. Ia uite-l, n-ai de pasă. Ok, îmi retrag cuvintele, poți bine. Hai frate, dă-i. Bravo. Dă-te, dă-te, te rog eu, dă-te. Că mă încurci. E pe perete, mă. Doamne ajută. Te rog, vino și dă-i gol. Te rog. Nu se poate așa ceva, că înnebunesc cu jocul ăsta, nu mă mai joc în viața vieților mele. Numai dobitoci poate să-mi dea mie în echipă. Da, nu știu ce iese din videoclipul ăsta, dar eu nu cred că mă mai joc jocul ăsta. Da, sunt Diamond 3 Divizia 2, dar e ok. Da, și dacă v-a plăcut, nu știu ce, să vă placă, dar dacă v-a plăcut, dați și voi un like și un subscribe, bine? Și ne revedem cam data viitoare la următorul videoclip. Pa, pa!